Un episod de... Bună și ne-ați venit la un episod de Minecraft. Acum jucăm FNAF mod. FNAF mod. Copilași... Adică copii și fete. Băieți și fete. Jucăm FNAF mod. Jucăm FNAF mod. Să vedem FNAF mod. Așa. Vedem cum e FNAF modul. Dar am vrut să văd cum e băieții. Hai să vedem. Dăm fără game-ul că nu suntem trișori. Să vedem, ne descurcăm cum ne descurcăm. În nopțile astea. În FNAF mod. Ok? Hai să vedem ce urmează. Hai că acum nu mai vă țin de vorbă și hai să începem cu filmarea. Intrăm pe mapă și jucăm. What? Unde m-a spawnat, oameni buni? Și ce cu skin-ul ăsta de fault? Am un skin de fault, oameni buni. Skin de... Au, doare. What the fuck? Unde sunt? Unde-i Freddy? Unde-i Bonnie? Unde-i Chica? Ok, cred că îi găsim de seară. Cred că îi găsim de seară, oameni buni. Acum minăm. Încet, nu ne grăbim. Și haide. Minăm, ne facem crafting. Un pigel și după, nu știu, 4 să colectăm și noi și după mai vedem ce facem pe timpul ăsta al nostru. Haide, bă, așa. Să vedem. Vedem. Zici că e... What the fuck? Ce are microfonul ăsta? Never mind. What? De unde? Ah, da. Sapling-uri. Ok. Nu ne facem acum ceva de lemn că... O, stai că nu trebuie să spargem. Fucking easy. Nea crafting. Ok. Ce material asta? Ah. Ok. Haide, bă! Nu prea sunt obișnuit eu să joc Minecraft pe telefon. Că ăsta e ori Bedrock, nu știu cum zice unii, cum zicea Adițu. Da, da, să fiți clar că mă uit și la Adițu. Să fiți clar că mă uit și la Adițu. Ok, oameni buni, mă uit și la el. Fuck! Ce pică! Nu suport nisipul ăsta. Dacă era Graver, ăla era. E seară? Nu cred. Dacă e seară, am cocoșat-o. Ne trebuie multă piatră. Chiar multă. Nu puțină. Măcar să facem și noi de cold roast. Să aprăjim niște charcoal. Nu, lemn, adică nu charcoal. De unde charcoal? Iar visez moduri, alte moduri. Fac. Chiar nu sunt obișnuit pe telefon. Mă enervează. Mă enervează. Mă enervează. Nu sunt obișnuit pe telefoane. Fac, cum? Oh. Ok. Sabie, așa. Îmi trebuie, poate. Trebuie blocurile. Poate un motiv și altul. Dacă e, ne facem repede casă, dacă e vorba de niște armatură.
Animatronica. Cum se zice? Animatronica, bă. Mă, frate, cum e să vine baby pe mine să mă elimine direct? Ăla era. Ce vreau să mai fac? Oh, nevermind, nu cred. Bă, o sabie în plus, dar... Nu, hai să mai facem rost de niște piatră lina. Stai! Uitai. What? Ah, un porc. Pleacă! Șunchi! Pleacă, mă! Șorici! Pleacă că te prăjesc! Așa. Ce, doggy? Băbițu! Doggy! Hai, băiatul! O, ce drăguțe! Ciuciu! Ce voci, micuțule! Ce-și drăguț! Mă, ești drăguț! Mărai mei picior! What the fuck? Ce s-au auzit, băieți? Unde-i pigul ăsta? Pig! Bă! Bacon! Bă, șuncă! Bă, nu tu! Poate nu te cheamă Bacon! Bacon! Hai la tata! Bacon! Taci că nu te cheamă Bacon! Bacon! Ăsta știi că o să-l mărțină. Știi că o să-l... Una? Foai de capul meu. Ce mă fac? Mă stau că-mi fac o barcă și plec de aici. Doamne, viața cu mine era. Mă jur că noaptea asta e grea cu mine. Oh, bați. Să arăt că ăsta în furnace. Hai că la... Nu, cum fac... Bă... Hai la foc. Hai să vedem, s-a făcut lemnul? Nu, să vedem, așa. S-a făcut seara? Mai durează. Cuțu, what the? Cuțu, ai văzut ce s-a întâmplat? What the fuck? Aveam 9 lemn și după aveam 7. What the fuck? Ce se întâmplă? What the fuck? Oh. Dacă auziți niște vorbe în camera mea, e un fraier în cameră. Bă, de ce? Stai puțin. Fac că sunt bătut în cap. Că noaptea asta o să fie foarte, foarte periculoasă. Plin de animatroni. What the fuck? Avem 16 torțe. E bun de mine. Și acum hai să vânăm și noi niște animale și noi. Ne trebuie o insulă și nouă. Culoare. Nu trebuie. Unde? Sniții? Adică fripturică? Fripturică. Hai la tata. Fripturică. Unde-și fripturică? Până atunci. Hai să fac un Green Lantern. Cum? Oh, shit. Hai că mă pricem, îmi trebuie. Foarfecă. Fripturică!
Scripturică e parcuristă. Ui. Fripti. Fripsti. Ești moartă. Fripti. Ești moartă. Ce ai făcut? Uh-oh. Copilași, băgați perne în capul vostru, că vine noaptea, vine Freddy! Oleu! Hai să găsim și noi un câmp liber, spațios. Un câmp liber. Liber, adică fără lemn pe el. Că dacă stăm în pădure plină cu copaci... Oh shit! Deja s-a spanat ceva și nu vreau să dau nas în nas cu el. What the fuck? Ce s-a? What the fuck? Lavă! What the fuck? Oameni buni, ce se întâmplă? Ce se întâmplă pe mapa asta? Că simt ceva... simt ceva ciudat. Ciudat, rău de tot. What the fuck? Hai că ceva nu mai are baterie. Nu eu? Porchi! Bă, dar unde sunt? Să nu spun că trebuie să ne băgăm pe, fix pe game-ul. Să spawnăm și noi pe Freddy, pe Chica, pe Bonnie, pe Gotham Freddy, cred. Sau nu merge modul. Măcar... Vină porchi! Porchi! Șuncă. Alex Niții? Spider. Unde? Un creeper. Bă, eu cred că... Da, băieții. Mama! Știu că am ajuns, dar la un prost. Băgăm puțin pauză, că se pare nu merge